Biserica Sfântului Arhanghel Mihail și Gavril din satul Scumpia. Satul Scumpia este centru de comună. Din componența comunei fac parte localitățile Scumpia, Hârtop, Măgureanca și Nicolaevca. Localitatea se află la distanța de 12 km de orașul Felești, fiind atestată documentar la 3 iunie 1429. Biserica a fost construită în anul 1774 din lemn, având hramul Sfântul Arhanghel Mihail. La începutul secolului XIX, biserica avea o construcție trainică și era îndestulată cu toate veșmintele și cărțile de cult necesare. În anul 1878, biserica a fost reparată. Clădirea era din lemn pe fundament de piatră. Biserica Sfântul Arhanghel Mihail din satul Scumpia făcea parte din cercul 3, ținutul Iași. Aparținea mănăstirii Sfântului Sava din orașul Iași. Conform recensământului slujitorilor bisericești din fostul ținut Iași, în anul 1821 slujbele erau oficiate de doi preoți, un dascăl și un palamar. La 21 septembrie 1868, biserica a primit 33 de desetine de pământ din moșia satului. Slujbele se oficiau în limba moldovenească. Școala de învățare a scris cititului a fost deschisă în 1888, orele se desfășurau în casa preotului. În 1893, învățător de religie era preotul Ioan Buciucianov. La 1 octombrie 1900 s-a deschis școala ministerială. Din ianuarie 1901, învățător era preotul Ioan Luscalov din Sărata Veche. Preotul Hnocin Maxim a fost hirotonit pe seama acestei biserici la 21 decembrie 1775, care a slujit probabil și la biserica mai veche din sat. Al doilea preot, Ananie, a fost numit în funcție în anul 1805 de mitropolitul Veniamin. Dascăl Teodor este rânduit în slujba parohiei la 13 mai 1819. Anterior a fost rânduit la această biserică de către mitropolitul Gavril și pălămarul Darie Botezatul. În 1835, în calitate de preot, a fost Todor Hâncu, de 38 de ani, iar diaconi Vasile Florea, de 28 de ani, și Afanasie Ignatovici, de 25 de ani. La începutul secolului al XX-lea, biserica închiria spațiu locativ pentru fețele bisericești. Din anul 1910, paroh este preotul Ioan Silvestrovici, născut la 10 octombrie 1874, absolvent al seminarului teologic, în serviciu de la 1897. În funcția de cântăreț, la 1907 a fost numit Vasile Ostapov, născut la 8 aprilie 1885, absolvent al școlii de cântăreți, în serviciu de la 1904. Ambii au slujit la parohie și în anii 30. Pe teritoriul parohiei este atestat un cimitir ortodox cu suprafața de un hectar, pe al cărui teritoriu se află biserica. Preotul Vasile Maxim Ignatov, fiu de preot, născut în 1820, fără studii seminariale, la 13 iulie 1845, preasfințitul Irinarh, arhiepiscopul Chișinăului, l-a trimis la această biserică din Scumpia în calitate de pălămar. La 18 februarie 1851 a fost hirotonit diacon,
iar la 25 martie 1852 este hirotonit preot. La 10 decembrie 1872 a fost decorat cu nabederniță. Împreună cu soția Elena a avut 4 copii, Olimpiada, Evgenia, Maria și Ioan. Preotul Ioan Buciceanov, fiu de diacon, născut în satul Slobozia, Ținutul Bălți, a studiat la seminarul teologic din Chișinău. La 26 mai 1868 a fost hirotonit diacon la biserica din satul Ianouți, Ținutul Hotin. La 17 octombrie 1869 este trimis în calitate de dascăl la biserica din Cornești. La 28 iulie 1882 este hirotonit preot la biserica din satul Bursuceni. La 7 august 1886 este transferat la biserica din satul Florești. La 15 aprilie 1893 este transferat la biserica din Scumpia. În anul 1893 este numit în calitate de învățător la școala de învățare a scris cititului. Diaconul Dimitrie Teodor Zavat, fiu de preot, născut în 1831, nu a studiat la seminar. La 19 mai 1854, preasfințitul Irinarh l-a trimis în satul Balatina, în calitate de diacon. La 10 februarie 1865, preasfințitul Antonie, arhiepiscop al Chișinăului, l-a hirotonit diacon în biserica din satul Balatina. La 10 februarie 1869 a fost transferat în satul Codrănitești, biserica Sfântul Mihail. Diaconul Dimitrie Constantin Cazac, fiu de diacon, nu a studiat la seminar. La 25 aprilie 1869, preasfințitul Antonie l-a trimis în satul Rădeni, biserica Sfântul Mihail. La 19 martie 1870, preasfințitul Petru, vicarul eparhiei Chișinău, l-a transferat în biserica din Scumpia, în calitate de diacon. Staruste Vasile Iacov Botnar, ales în iulie 1904. Prescurăreasă era Elena, soția țăranului Samuel Bughi. Staruste Grigorie Nicolae Pasat, ales în această funcție în ianuarie 1901. Pereții locașului sfânt sunt acoperiți din nuiele, peste care s-a lipit un strat gros de lut. În perioada postbelică, enoriașii au încercat să întărească zidirea, îmbrăcând-o cu o plasă metalică, tencuindu-o, bătând pe din afară scândură și tinichea. Albul imaculat al Sfântului Iconostas este a idoma florilor de crin ale îngerilor, care se pare că au împresurat interiorul bisericii. Această strălucitoare catapeteasmă, împreună cu alte accesorii ale stranilor, sunt rezultatul zbuciumului și al zelului neobositului preot Vasile Muduc, ce a păstorit în locaș în anii 50 ai secolului trecut. Icoana Mântuitorului și cea a Sfântului Ierarh Nicolae sunt vechi, încărcate de istorie și divinitate ca însuși locașul. Pe peretele exterior al bisericii strălucește de sfințenie icoana Sfântului Arhanghel Mihail și Gavriil. Geamurile mici, amplasate la mici distanțe, au formă de cruci, vărsând în interiorul bisericii atâta lumină încât și un rătăcit de turmă ar recunoaște în asemenea circumstanțe că menirea Sfintei Cruci ia de a fi cale, adevăr și lumină. Aceste geamuri au fost confecționate de Nicolae Popovici, iar sfeșnicile de Nicolae Gâdei. Întreaga biserică poartă pecetea arhaicului, doar gardul recent procurat din jertfa
enoriașilor e unicul element contemporan ce se desprinde cu ochiul neînarmat din peizajul unor frumoase mostre ale trecutului. Cel mai mult a slujit în acest locaș dascălul Iacob Buga. După cei 38 de ani de viață duhovnicească, a trecut la Domnul, rămeșițile lui pământești fiind înhumate în curtea bisericii. 10 ani a oficiat serviciul divin preotul Nicolae Zagnat, preoții Gheorghe Țurcanu, Ioan Sajin și toți cei pomeniți mai sus au oficiat serviciile divine în timpul sovietic. Pentru dărzenia cu care și-au apărat credința și biserica merită o cinste aparte. În vecinătatea bisericii se află fundația unei biserici începută în 1912 și pe aceste petre a iduma unor file răsucite de vreme se pot citi pagini nescrise din biografia satului și a casei Domnului. Această biserică, alături de cele din Glinjeni și Mărândeni, a funcționat fără întrerupere în perioada sovietică. Pe atunci venea foarte multă lume. În vremea apostolilor se împărtășeau până la 600 de enoriași pe zi, iar la Sfintele Paști aici se adunau o mulțime de popor din localitățile Stolniceni, Ciorocani, Buciumeni, Florești, Izvoare, Risipeni, Frumușica, Făgădău și altele. N-a fost atât de simplu de a opune rezistență autorităților locale și raionale pentru menținerea bisericii. La începutul anilor 60, în incinta clubului sătesc s-au adunat vreo 700 de cetățeni. Urma să se ține o lecție de ateism și intimidare a oamenilor. Propagandiștii erau însoțiți de milițieni cu fețele mohorâte și de oficialități raionale. Un tânăr lector propagandist împroșcă o cascadă de hule la adresa unor sfințenii, împovărându-și sufletul cu blasfemie. După el se ridica un alt orator, fostul preot Vasile Găină, de la biserica din Năvârneț. Lepădase veșmintele de preot și se făcuse ateu. Nici nu dovedi să deschidă gura că se pomeni cu o replică dură a lui Nicolae Bânzari. Pe vremea românilor erai un om la locul tău, cu cruce la gât, iar acum n-ai nici cruce și nici steluță roșie. Te-ai întors, cum spunea Sfântul Petru, precum câinile la vărsătura și porcul la mocirlă. Antichristule, strigă Ion Cojocaru. Fostul preot rămase fără replică. Cineva se grăbi să încheie adunarea, văzând că spiritele se aprind. La scurt timp după aceasta, răzvrătiții Nicolae Bânzari, Ioan Cojocaru și Mihail Popovici fuseseră privați de libertate pentru comiterea unor acte de huliganism. Câtva timp după acest caz, în sat s-a declarat carantină. Sub pretextul de a nu răspândi bolile contagioase, în sat nu intra niciun mijloc de transport, iar pe ușa bisericii, președintele Sovietului Sătesc a pus lacătul. Când s-au anulat aceste măsuri sanitare, satul revenise la modul de viață de altădată, numai că lacătul uitaseră să-l scoată. Drept răspuns la această fără de lege, lumea s-a adunat lângă biserică, refuzând să iasă la lucru. După ce au delegat câțiva enoriași la Chișinău, la organele de resort și au stăruit zile în șir pentru redeschiderea ușilor, locașul a fost descuiat. În 1986, Nicolae Bânzari, la cei 76 de ani ai săi, a fost ales epitrop. Avea o memorie lucidă și ar fi putut istorisi ori în șir despre lupta de rezistență și de păstrare a locașului, dar nu făcea din aceasta o virtute și nici nu voia să-și facă un nume. Și apostolii au pătimit, spunea el.
Din cauza alunecărilor de teren, altarul bisericii a fost avariat. În anul 2009 se toarnă altă fundație și se întăresc pereții altarului. În același timp se construiește altă clopotniță alături de cea veche și se procură cu ajutorul creștinilor din sat 3 clopote. Preoți slujitori. Preotul păslăraș Grigorie Dimitrie, născut în 1914, satul Prajila, raionul Florești, a fost hirotonit la 1 ianuarie 1947 și a oficiat în Scumpia, raionul Sculeni, județul Bălți, din 1947 până în 1950. Muduc Vasile Mihail, moldovean, născut în satul Chirileni, în raionul Sculeni, absolvește școala de cântăreți și este hirotonit preot în 1947. La 21 august 1950 e transferat în satul Scumpia. Preotul Ignatovici Ivan Vasile s-a născut în satul Scumpia, județul Bălți. În 1894 e hirotonit preot după absolvirea seminarului teologic. În 1940 slujește la Biserica Sfânta Parascheva din orașul Bălți. În această biserică veche din sat a slujit o perioadă în calitate de preot și înalt preasfințitul Marchel. Tot în perioada sovietică au slujit preoții preotul Anatolie Vasiliu, preotul Vitalie Zâcu, preotul Vasile Ușurielu, în calitate de dascăl viitorul preot Ioan Pelin, preotul Grigorie Cărpinianu, preotul Alexandru Negură, parohul bisericilor Sfânta Trăime și Sfinții Arhanghel Mihail și Gavril din satul Scumpia, raionul Fălești, este născut pe data de 7 august 1980 în familia protoiereului Blagocin Anatolie Negură. Este hirotonit diacon la 30 octombrie 2002, iar preot la 24 noiembrie 2002, în satul Scumpia din 2004. Preoteasa se numește Tatiana, iar copiii sunt Marionela, Dimitrie, Serafima și Alexandra. Parohia are 3308 locuitori conform recensământului din 2004. Să vă fie de bine, frați creștini, primirea acestei sfinte taine și nădăjduim ca Bunul Dumnezeu ne aude rugăciunile, ne vede stăruința și să ne dea iertare de păcate în primul și în primul rând, pentru că după cuvintele Mântuitorului Hristos puse în Evanghelie, pentru mulțimea păcatelor, slăbește și pătimește și trupul. De aceea căutăm mai întâi de suflet, care este energia trupului, pentru că dacă sufletul va fi curat, va fi puternic, va fi legat cu darul lui Dumnezeu și trupul va putea să îndeplinească cerințele care sunt, pentru că trupul este casa sufletului. Și curățându-ne dinăuntru casa și pe afară este să fi curată. Deci eu doresc această sfântă rugăciune a tainei Sfântului Maslu să fie, să ungă, să dezrădăcineze toate apucăturile noastre cele rele, toate patimele cele care din voie sau din neștiință sau poate din îndărătnicie, le dăm voie să ne stăpânească trupurile noastre. Să ne ajute Bunul Dumnezeu să mergem până la sfârșitul acestui Sfânt Post cu pace, cu liniște, cu tragere de inimă, credință și să ajungem și la sărbătoarea în cinstea Sfinților Apostole, a căror cinste și ținem aceste zile de reținere, de post, pentru stăruința lor, care au dat-o pentru vestirea Evangheliei Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Vă doresc la toți îngeri de pace și toate cele.